And so we're going to be going to John chapter number 15 tonight. We're going to be in John 15 and starting in verse 9. As you're turning there, I'll give a slight explanation. That as I was preparing for this message, I was actually first preparing to preach a message that comes after this. I was preparing to preach on the blessing of not being offended. And as I was studying for that, you have to work backwards to get the context of that passage. And so as I was going backwards to get the context of that passage, I came to this, where Jesus tells us that you are my friends if you keep my commandments. And it moved me that I want to preach tonight, especially having preached on Mephibosheth, on the blessing of being his friend. Part of that means we'll look at what it really means to be his friend. We'll understand the context of how that fits with his love. And we'll look at some of what that has to do with the joy of our salvation. But tonight we're going to try to answer the question of what it means to be his friend, and get an idea of what blessings that brings to us. So let's begin reading in John 15 and verse 9. We'll read several verses, but most of them are short. It says, "As the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. If ye keep my commandments, ye shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his love." Dacă țineți poruncile mele, veți rămâne în dragostea mea, așa cum eu am ținut poruncile Tatălui meu și rămân în dragostea lui. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. V-am vorbit acestea ca bucuria mea să rămână în voi și bucuria voastră să fie deplină. This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Aceasta este porunca mea, să vă iubiți unii pe alții cum eu v-am iubit. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Nimeni nu are iubire mai mare decât aceea care cineva își dă viața pentru prietenii săi. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Voi sunteți prietenii mei dacă faceți tot și ce vă poruncesc. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. De acum înainte nu vă mai numesc rob, pentru că robul nu știe ce face Domnul său, ci v-am numit prieteni, pentru că toate câte am auzit de la Tatăl meu, vi le-am făcut cunoscute. Ye have not chosen me, but I have chosen you, and ordained you, that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it you. Nu voi m-ați ales, ci eu v-am ales și v-am rânduit ca voi să mergeți și să aduceți rod, și rodul vostru să rămână, pentru că oricine cere de la Tatăl în numele meu să vedea. These things I command you, that ye love one another. Ca orice cere. Vă poruncesc aceasta, să vă iubiți vă poruncesc aceasta, să vă iubiți unii pe alții. Now, when you open your Bible, când vă deschideți Bibliile, there's something that stands out in the idea of friendship. Este ceva care stă în această idee de prietenie. And that's why, for example, Jesus was called a friend to publicans and sinners. Și de aceea Iisus a fost chemat că este un prieten păcătoșilor. And Jesus tells his disciples, you know, if you're going to do these things, you're my friends. Și Iisus le spune discipolilor, dacă veți face aceasta, voi veți fi prietenii mei. But as far as I can see, there's only one person God really just outright says, this is my friend.
Dar cât poți să văd, este doar un prieten care Iisus îl cheamă și spune acesta mi este prieten. And that's Abraham. Și acesta este Avram. That doesn't mean there's not other people he counted as friends. Aceasta nu sunt alții care i-a socotit ca prietenii lor. This passage tells you that God counts other people as friends. Acest pasaj ne spune că Dumnezeu socotește pe alții ca prietenii lui. But if you were to look at example James 4:4, Dacă ai merge în Iacov 4:4, which is quoting from an Old Testament care este passage, citat într-un pasaj din Vechiul Testament, you'll see that God directly says vei vedea că Dumnezeu în mod direct spune that Abraham is his friend. că Avram este prietenul lui. And so, I'm sorry, James 2:23, not În 4. Iacov 2:23. But when you look at this, Dacă te uiți la aceasta, it should be something that's interesting to ar us. trebui să ne fie ceva interesant. It should be that we desire to have fellowship with him. Ar trebui să dorim să avem părtășie cu el. You know, that we want to be his friends. Că dorim să fim prieteni cu el. It should be something that you do consider. Ar trebui să fie ceva care noi considerăm. You know, what would God ask of you in order to consider you his friend? Ce ar cere Dumnezeu de la tine în ordine să te considere prietenul? It's kind of like what we preached on last month Este într-un fel cum am predicat săptămâna trecută. when we said, what does God ask of you in order to consider you profitable to Când him? am spus ce cere Dumnezeu de la tine în ordine ca să fii profitabil pentru el. And so there are a few thoughts I want to give you. Sunt câteva lucruri care vreau să le dau. One is about his love, Una este despre dragostea lui and the other is about his friendship. și cealaltă este despre prietenia lui. And so my first thought is quite simple. Prima idee este simplă And you find it all the way back in verse 9. și le vei găsi pe toate în capitolul 9. As the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Așa cum Tatăl m-a iubit, așa v-am iubit și eu, continuați dar în dragostea mea. And that's that his love is unconditional. Și aceasta este că dragostea lui este In fact, necondiționată. I'll give you the scope of the message right now. De fapt, vă voi da scopul mesajului acum. His love is unconditional, Dragostea lui este necondiționată, but his friendship is conditional. dar prietenia lui este It's condiționată. very much conditional for God to say, this is my friend. Este foarte condiționat ca Dumnezeu să spune acesta este prietenul meu. That's not strange, Acesta nu este ciudat. because while you may love someone, În timp poate tu vei iubi pe cineva, you know, liking someone or being their friend is different. să-ți placă de cineva și să fii prietenul lor este diferit. You know, there's plenty of people that I love. Sunt mulți oameni care îi iubesc. You know, I care about them, I want their best. Îmi pasă de ei, vreau cel mai bine. You know, I care about their family and so forth. Îmi pasă de familiile lor și așa mai departe. But that doesn't mean I actually enjoy being in their presence. Aceasta nu înseamnă că de fapt mă bucur să fim în prezența lor. It doesn't mean that I'm actually their friend. Nu înseamnă că de fapt eu sunt prietenul lor. You know, friendship is something that does come with conditions. Prietenia este ceva care vine cu condiții. So I want you to understand, when it comes to God's love, that's not what we're discussing when we talk about Și being vreau să conditional. înțelegi, când vine vorba despre dragostea lui Dumnezeu, aceasta nu este atunci când vorbim despre You know, condiții. he never says in this passage, I love you if you keep my commandments. El nu spune în acest pasaj niciodată că vă iubesc dacă țineți poruncile. Contrary to what religion and all that would have you to think, În mod contrar ceea ce religia sau alte lucruri are să te facă să gândești în așa fel. friendship and fellowship are conditional. Prietenia și părtășia sunt condiționate. His love is not. Dragostea lui nu este. Now, there is something though with his love that is conditional. Este ceva care vine cu dragostea lui, care este condiționat. We read that in verse 10. În versetul 10 am citit aceasta. If you keep my commandments, you shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Dacă țineți poruncile mele, veți rămâne în dragostea mea, așa cum eu am ținut poruncile Tatălui meu și rămân în dragostea lui. Now, to understand what he's saying here Să înțelegeți ce spune aici. is that he's going to love you regardless of it. Te iubi nu contează. But in terms of you being able to comfortably live in his love, Dar în termen să poți să, în mod confortabil, să trăiești în dragostea lui, for you to be able to truly experience it, so to speak, ca tu să poți de adevăr să experimentezi aceasta. well, that is requiring something from you. Aceasta îți cere ceva de la tine. And he says it's that you keep his commandments, Și este ca tu să ții poruncile, which in honesty is the same condition for friendship. care în onestie este aceeași condiție pentru prietenie. And if you really think about that, that gives you some understanding as to what friendship is. Și dacă te gândești un pic, îți dă o înțelegere despre ce înseamnă prietenia. You'll notice those two ideas come together in a connection. Vei vedea că vei observa că aceste idei vin împreună ca în conexiune. That while you may love people, În timp poate tu vei iubi pe oameni, when that love is something
that you can abide in. Când această dragoste este ceva care tu poți să abuzi. You can be comfortable in the presence Să of. fii confortabil în prezență. That's when it starts to become friendship. Aceasta este atunci când începe să fie prietenie. So yes, his love's unconditional. We got that. Da, dragostea lui este necondiționată. Am înțeles I aceasta. mean, he loved us even while we're yet sinners. Ne-a iubit chiar și atunci când eram păcătoși. You know, we know that he went to the cross and died for us. Noi știm că el a mers pe cruce și a murit pentru noi. You know, here in his love, not that we first loved him, but that he loved us and gave himself for Aici us. dragostea lui, el în primul ne-a iubit, dar el a murit și s-a dat pentru noi. In terms of God's love, În termen de dragoste lui Dumnezeu, we can see easy from the Bible putem să vedem ușor din Biblie. that to be loved is without condition. Ca să fii iubit este fără condiție. But for you to be able to enjoy that love, Dar ca tu să poți să te bucuri de această dragoste, well, that is conditional. aceasta este In condiționată. fact, look what he says beyond verse 10. De fapt, uite ce spune In verse 11. versetul 10, versetul 11. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. Am vorbit aceasta ca bucuria mea să rămână în voi și bucuria voastră să fie deplină. See, what he's trying to teach you is Ce this. încearcă să vă învețe este, He loves you one way or the other, el doesn't vă matter. iubește te iubește într-un fel sau în altul. Nu contează. But for you to be able to enjoy that, Dar ca să tu să poți să te bucuri, for you to be able to take benefit of that, ca să ai beneficii din aceasta, for you to be able to live in a place where you feel loved, ca tu să poți să trăiești în așa fel unde tu vei simți dragostea. it requires some obedience on your Îți part. cere o obediență din partea ta. That's why when you sing Trust and Obey, De aceea când cânti această cântare să te încrezi și să asculți, for there is no other way to be happy in din Jesus. cauza că nu este nicio altă cale să fii fericit în Isus. That's what the song is talking about. Despre aceasta este ceea ce această cântare vorbește. That for you and I, Ca noi, if we're not serving Him, dacă noi nu slujim pe El, if we're disobedient to dacă Him, suntem neobedienți, we will not be able to enjoy. atunci nu vom putea să ne bucurăm. I mean, He says plainly, I've told you this, Ne spune mă simplu că v-am spus acestea, that my joy might remain in you, că bucuria mea să rămână în voi and that your joy might be full. și că bucuria voastră să fie îndeplină. Because hopefully you understand, you cannot lose your salvation. Sper să înțelegeți că voi nu veți putea pierde salvarea voastră, You cannot turn away the love of God, nu puteți să întoarceți înapoi dragostea lui Dumnezeu, but you can cut fellowship with dar Him, puteți să tăiați prietenia cu El and you can lose the joy of your și salvation. puteți să vă pierdeți bucuria If salvării that were not voastre. true, why would David say, restore unto me the joy of thy salvation? Dacă aceasta nu este adevărat, de ce David ar fi cerut și a spus restaurează înapoi bucuria salvării mele? You know, you can be saved and not be enjoying Tu it. poți să fii salvat și să nu te bucuri de acest lucru. You can be saved Tu poți să fii salvat and not really call God your friend. și nu într-adevăr să-L chemi pe Dumnezeu prietenul tău. And what it's going to come down to Și unde vei ajunge? is usually that you're living for self instead of for Him. Este de obicei că vei trăi pentru tine în loc pentru El. You see, as long as we're not living in obedience to Him, Atât cât noi nu trăim în obediență pentru so El, if we're living in unbelief and disobedience, dacă noi trăim în necredință și în neobediență, instead of trusting and obeying, în loc să ne încredem și să ascultăm, then how could you ever expect to live and enjoy the service of the King? atunci cum poți tu vreodată să te aștepți ca să trăiești și să te bucuri să slujești pe împărat? Because here's where you have to change your way of thinking some. Aici este unde trebuie să schimbi felul de a te gândi. As someone who is your equal, Fiind cineva care este egalul tău, I can't tell you you're only my friend if you obey me. eu nu pot să-ți spun ție că tu vei fi prietenul meu doar dacă mă vei asculta. Now our friendship's conditional too, Prietenia noastră este condiționată de asemenea. but it's not conditional based on you obeying. Dar nu este condiționată bazată pe că tu trebuie să asculți de mine. The reason why God, His friendship is conditional on your obedience Motivul de ce prietenia lui Dumnezeu este condiționată pe obediența is ta because you're not His equal. este că tu nu ești egalul lui. It's not, two people who are equal being friends. Nu sunt oameni care sunt egali și sunt prieteni. It's you trying to be friends with your boss. Încearcă să fii prieten cu șeful tău. It's a child trying to be friends with their father. Un copil care încearcă să fie prieten cu tatălui. It may surprise you, Te va surprinde, but in our relationship, dar în relațiile noastre, Josiah is not my equal. Josiah nu este egalul meu. I let him ride in the front. Îl las să meargă cu mine în mașină în față. I let him think that he's making decisions. Îl las ca el să creadă că face decizii. Every once in a while I put an apron on him.
Din când în când pun un shorts pe el and we go in the kitchen to cook something. și merge și gătim ceva. And I'll show him the different kinds of pasta. Și arată lui diferite feluri de pasta. And I'll let him think that he's choosing. Și îl las să gândească că el alege. But if he ever goes against what I'm actually willing to do, Dar dacă merge împotriva ceea ce eu voi face, then his vote gets overruled. atunci votul lui nu mai este în regulă. Because we're not equal. Din cauza că nu suntem egale. You know, he is my son. El este fiul meu. And so while I want to enjoy that În relationship, timp ce vreau să mă bucur de această relație, I want to have friendship with him. vreau să am prietenie cu el. And my love for him is unconditional. Și dragostea mea pentru el este necondiționată. For him to be able to enjoy that love, Ca el să poată să se bucure de această dragoste. and for him to be able to say that my daddy is my friend, Și ca el să poată spune că tatăl meu este prietenul meu. well, that does require something from Îi him. cere ceva. It requires obedience. Îi cere obediență. Now, again, you can't make that same demands. Și nu poți să spui același lucru. I mean, let's just put it this way. Să spunem în așa fel. If you think that I have to obey your commandments to be your friend, Dacă tu crezi că eu trebuie să ascult de tine ca să fiu prietenul tău, then I probably don't want to be your friend. atunci probabil nu vreau să fiu prietenul tău. In fact, there's at least one person who pops to my mind pretty quick. De fapt, e o persoană care mi-a sărit în inimă foarte And my translator is going to have a hard time because they know who I'm talking about. But there's, no, I'm not talking about you. But there's one person who's not in this room that I can't be friends with them. I love them. Dar nu pot să fiu prieten cu ei. And I actually enjoy being around them. Îi iubesc, de fapt mă bucur să stau în jurul lor. But their demands of friendship are not something I'm willing to meet. Dar cererea lor de prietenie nu este ceva care sunt voios să o împlinesc. The way I've put it in the past Felul în care am pus-o în trecut is they don't want a friend. este că ei nu vor un prieten. They want either a slave Ei vreau ori un sclav or someone who's just going to kiss their feet. sau cineva doar care le pupă picioarele. That's why I'm making it clear it's not someone in this room. De aceea am spus clar că nu este cineva de aici. Because it's not the requirement for me to be friends with my wife. But when you see that, Dacă vezi aceasta, you can understand. poți să înțelegi. My love for that person is not conditional. Dragostea pentru acea persoană este condiționată. That person's family to me, actually. De fapt, acea persoană este familie. I care very much for them. Îmi pasă de ei. But what they would require of me so that we could be friends, Dar ce mi-ar cere de la mine ca să putem să fim prieteni, I'm not willing to give it. nu sunt voios să-i dau. Because it's more than what could rightly be asked of me. Din caz că este mai mult decât ceea ce poate să fie cerut. Typically, what is required of friendship, În mod tipic ceea ce este cerut de la prietenie, as we're going to see in a little while, așa cum vom vedea în ceva timp, is at least some level of agreement. este cel puțin un pic de înțelegere. I mean, the Bible says, how can two walk together unless they agree? Biblia spune cum poate doi să meargă împreună dacă nu sunt de acord. In fact, let me get ahead of myself a De little fapt, bit. să merg un pic mai departe. When God says that friendship with the world is enmity with God, Când Dumnezeu spune că prietenia cu lumea este dușmănie cu Dumnezeu, He is setting a principle El pune un principiu. that you cannot be friends with what He is absolutely against Că tu nu poți să fii prieten cu ceea ce este în mod absolut împotrivă and be friends with Him. și să fii prieten cu El. So, in fact, I would say this. Voi spune așa. There's some people in the church Sunt câțiva oameni în biserică. that I am not friends with them like I used to be. Eu nu sunt prieten cu ei așa cum obișnuiam să And fiu. you know why? Și de ce? It's because we're not running after the same things. Este că noi nu fugim după aceleași lucruri. You know, they listen to music that if I come in the house, Ei ascultă la muzică dacă mă duc în casele lor, they have to cut it off ei să-l taie. because they're ashamed and they know I'm not going to listen to Din it. cauza că le este rușine și știe că nu voi asculta. So I can't be friends with them Eu nu pot să fii prieten cu ei, because I can't comfortably abide with them. din cauza că în mod confortabil nu pot să mă bucur cu ei. And they can't comfortably abide with Și me ei nu poate în mod confortabil să abunde mine. because we're living for two different things. Din cauza că trăim pentru două lucruri diferite. You know, if someone's living for the world Dacă cineva trăiește pentru lume and I'm living for și Christ, eu trăiesc pentru Hristos, those two things aren't going together. aceste două lucruri nu merge împreună. And you may be able to maintain that friendship for a time, Și poate tu poți să ții această prietenie pentru ceva timp. but eventually something's going to have to change. Dar în mod evidențial ceva trebuie să se schimbe. Either that person's going to have to turn in the direction you're going, Ori acea persoană trebuie să se întoarcă spre direcția care tu mergi, or you're going to have to let go. ori trebuie să lasă plece. I mean, if you got two people walking opposite of each other, Dacă ai doi oameni care merge în mod opus, I mean, you can only stretch to keep holding hands for so tu long. doar poți să te lungești să ții
prietenia pentru ceva timp. Eventually, somebody's either got to turn around and go the other way, În mod evidențial, cineva trebuie să se întoarcă și să ia calea cealaltă. or you have to stop holding hands. Sau doar trebuie să te oprești să mai ții mâna. That's why two can't walk together unless they agree. De aceea doi nu poate să meargă împreună numai dacă nu sunt de acord. I mean, we saw that same thing when we talked about unity. Am văzut același lucru când am vorbit despre unitate. That according to Ephesians, Conform cu Efeseni, but unity in the church is not so much about us liking one another, unitatea în biserică nu este mult despre că ne place unul pe altul, as it is about doctrine. că e despre doctrină. Doctrine creates unity. Doctrina creează unitate. We can have unity because we have one Lord. Noi putem să avem unitate din cauza că avem un Domn. We have one faith. Avem We have the same Spirit. același Duh. We're standing for the same cause. Stăm pentru același cauză. So while in friendship, În timp ce în prietenie, it does help a whole lot when you like the other person. ne ajută mult când ne place de cealaltă persoană. The truth is, one of the biggest things that determines friendship Adevărul este că unul dintre cele mai mari lucruri care termină prietenia is agreement. este înțelegerea. It's that you're walking in the same direction. Este că mergeți în aceeași direcție. I mean, let me put it like this. Să vă spun în așa fel. Eli gets to see part of me that the rest of you don't. Eli vede o parte de mine care restul dintre voi nu vedeți. Because he is the other person that lives at this house. Din cauza că el este cealaltă persoană care trăiește. He spends enough time here that I'm going to start charging him rent at some point. Stă atât de mult timp aici că îi voi cere chirie la un moment So, dat. because he usually shows up early, Din cauza că el de obicei vine aici mai devreme. or he comes for other stuff, Sau că vine pentru alte lucruri. he gets to see what I'm like before I've had my coffee and got ready to deal with people. El poate să mă vadă înainte cum arăt înainte să-mi iau cafea și să pregătit When I'm still unlikable. Când sunt încă de When I'm tired and grumpy. Că sunt obosiți și și And if mofturoși. you think I'm sarcastic normally, you don't want to be around me then. Dacă credeți că sunt sarcastic, în mod normal nu vrei să fii atunci And so you can't say that for sure he just loves being in my presence when I'm like Și that. nu poți să spui cu siguranță că lui îi place să fie în prezența mea când sunt așa. But that's not why we continue to be friends. Dar nu este acesta nu este motivul de ce ne continuăm să fim prieteni. In fact, that falls under what Job said about God De today. fapt, acesta cade sub ceea ce Iov a spus despre Dumnezeu. When we study where Job said, should we only receive good in his hand and not evil also? Când am studiat că ar trebui să primim doar bine de mâna lui și nu și răul. Being friends with someone Când ești prieten cu cineva, means that you're going to have to put up with them when they're not likable. înseamnă că tu vei trebui să înduri atunci când ei nu sunt plăcuți. And that's how all of us put up with Job. Așa cum noi toți îndurăm pe Job. You're going to have to take the good and the bad. Trebuie să luăm și binele și răul. Because people are people. Din cauza că oamenii sunt oameni. And while if you only see me for a couple hours a week, Și în timp ce voi mă vedeți doar pentru câteva ore din săptămână, I mean, I can be nice for a few hours a week. eu pot să fiu drăguț pentru câteva ore din săptămână. But when it comes to living in a house with me like some people, Dar când vine vorba de a trăi cu cei care sunt în casa mea, or spending enough time here that my son thinks you live here like other people, sau petrece atât de mult timp aici ca fiul meu crede că tu trăiești aici, or coming here whenever you want coffee like other people, sau venind aici când vrei cafea ca ceilalți oameni, well, in a situation like that, în situații ca acestea, I'm not going to be likable every time you walk in the door. eu nu voi fi plăcut fiecare dată când vii în această ușă. I may be in a bad mood because something bad happened. Poate voi fi într-un mod rău din cauza poate ceva rău s-a întâmplat. I may be busy. I don't have time to sit down and drink 6 cups of coffee with you. Poate sunt ocupat și nu am timp să beau 6 căni de cafea cu tine. But Dar we can still have friendship. noi încă putem să avem părtășie. So if friendship was built entirely upon liking one another, Dacă prietenia a fost construită întreg pe a ne place unul pe altul, then you stop being my friend the moment. The first time you come over here and I'm sarcastic, you wouldn't be my friend anymore. atunci prima dată când ai fi venit aici și sunt sarcastic, nu ai fi prietenul meu. The first time a joke is made that rubs you the wrong direction. Fiecare dată când gluma este făcută și te zbilie pe partea greșită. Then we can't be friends anymore. Atunci noi nu putem să mai fim prieteni. Fellowship must be cut off. Prietenia trebuie să fie tăiată.
But that's not how real friendship works. Dar aceasta nu așa merge prietenia adevărată. So you see that's an evidence. Vezi că este o evidență? The friendship is not entirely built upon whether you like somebody. Prietenia nu este construită în mod întreg dacă Again, if that were true, din nou, dacă aceasta este adevărat, a lot of you wouldn't have many friends. mulți dintre voi nu ați avea mulți prieteni. You'll get that joke tonight sometime. But the point is, Ce vreau să spun? friendship is more so determined by that you're walking the same direction. Prietenia este mai mult determinată că mergeți pe acea direcție. Now, it is true. Este adevărat. Someone who's friendly will have more friends. Cineva care este prietenos va avea mai mulți prieteni. I mean, God says that he that hath friends must first show himself friendly. Dumnezeu spune că cel care vrea prieteni trebuie să arate în primul rând prietenos. So, yeah, if you want to have more friends, Dacă dori să ai mai mulți you want to prieteni, have better friendships, vrei să ai prietenii mai bune, then you should be friendly. atunci trebuie să fii prietenos. That's why Lord doesn't understand why people are nice to me more than her. You can translate that, it's okay. De aceea nu înțeleg de ce oamenii mă plac mai mult pe mine decât pe ea. Is that it does affect your friendships, Afectează prieteniile voastre. but it is not the foundation of a friendship. Dar nu este fundația prieteniilor. Just like the foundation of unity is agreement of direction, Fundația unității este agreement of direction, you're going the same way. înțelegerea. The true foundation of a friendship Adevărata temelie a prieteniei is that similarity, that you're going in the same direction. este similar că vei merge în aceeași direcție. I mean, just look at the people sitting around you in church tonight. Uite-te la cei care stau în jurul tău în biserică în această seară. Beyond the fact that there's multiple languages and countries, Peste faptul că sunt multe limbi și țări, ignoring the fact that there's two edus, ignoră faptul că sunt doi de ei. there is a lot of different people here. Sunt mulți oameni diferiți, I mean, very different. foarte diferiți. I mean, the stuff that you enjoy may not be the same things that I enjoy. Lucrurile care tu te bucuri poate nu sunt în același care mă bucur eu de ele. But we can still be friends. Dar încă putem să fim prieteni. Now, you notice though, Ai observat, dar, the more we have in connection, cu cât mai mult avem o conexiune, the more time we can actually spend enjoying. cu atât mai mult timp putem să petrecem și să ne bucurăm. I mean, for example, Jonas is my friend. Ionas este prietenul meu. But one of the places our friendship was forged, that was built, Dar un loc unde prietenia noastră a fost construită was that we both have a true desire este că amândoi avem o dorință adevărată to reach people with the gospel. să atingem oameni cu Evanghelia. So one of the main places we built a friendship Unul dintre locul principal care am construit o prietenie was walking house to house giving the gospel to other people. este să mergem casă după casă să dăm Evanghelia altor It oameni. was because we were going the same direction. Din cauza că mergeam în aceeași direcție. I mean, if you ask Eli why he put up with Joshua, that was the only reason. Dacă întrebi de ce cum am durat The only reason Joshua, Iosua era același motiv. is because most time they were going the same direction. Este că de multe ori mergeau în aceeași direcție. So yes, a lot of the things we think make a friendship, Multe lucruri care noi credem că face o prietenie, like the fact that you just enjoy being around the other person, faptul că te bucuri să fii în jurul altor persoane, the fact that they're fun, faptul că sunt distractivi, that they're nice. sunt drăguți. The truth is that's not always the thing that actually makes a friendship. Adevărul este că nu acestea sunt lucrurile care de fapt It's usually not the foundation. nu fundația. If that were true, Dacă acestea ar fi fost adevărat, then most of us wouldn't stay friends very long, mulți dintre noi nu am sta prieteni, nu am rămâne prieteni pentru mult timp. because we don't always get along. Din cauza că nu întotdeauna ne înțelegem. Family and friends don't always get along. Familia și prietenii nu întotdeauna se înțeleg. You spend too much time around people, people get on your nerves eventually. That's just the way life goes. Prea mult în jurul oamenilor, oamenii se vor supăra. Așa este viața. But the friendship is not built entirely on liking someone. Dar prietenia nu este construită întreg de a-ți place de cineva. The condition that truly decides a friendship Condiția care într-adevăr decide o prietenie is that we're running toward the same thing. este că mergem după aceleași lucruri. So when you understand friendship that way, Când înțelegi prietenia în așa fel, it starts to make sense începe să facă sens. that, of course, friendship is conditional. Cu siguranță prietenia este condiționată. So what would be God's condition? Ce ar fi condiția lui Dumnezeu? Well, it's that you're going the same way He's going. Este că să mergi în același loc, în aceeași
cale care merge și That's why you can't be friends with him and with the world. de aceea nu poți să fii prieten cu el și cu lumea. You know, if everything that you enjoy Dacă tot ceea ce tu te bucuri are worldly things, sunt lucruri lumești, you know, he can't enjoy that with you. el nu poate să se bucure cu He can't run that direction with you. el nu poate să meargă în acea direcție cu tine. You know, if what you count as being important Ceea ce tu socotești că este important are the things of this world, sunt lucrurile acestei lumi. well, he's not interested in that. El nu este interesant. How long do you think you and him can walk in the same direction? Cât crezi că tu și el puteți să mergeți în aceeași direcție? I mean, if all you want to do Dacă tot ceea ce vrei is watch TV and play video este să te games, uiți la televizor și să joci jocuri, if all your chief concern in life dacă toată grija ta is to save up money în viață este să salvezi bani and buy new și things, să cumperi lucruri noi, well, he's not interested in any of that. el nu este interesant în nimic din acestea. He's not going in that direction. El nu merge în acea direcție. He's going in a direction where he's trying to reach people for eternity. El merge în direcția unde el încearcă să câștige oameni pentru eternitate. So how long do you think you and him can hold hands and walk in opposite directions? Cât de mult crezi că voi puteți să țineți vă țineți de mână și să mergeți în direcție opusă? So to understand his conditional friendship, you have to see it that Să way. înțelegi ce prietenia lui condiționată de să o vezi în așa fel. But getting back to where we were, Dar mergând înapoi unde am rămas, when he talks to us about our joy being full, atunci când vorbește că bucuria noastră este deplină, when he talks to us about the idea of abiding in his love, unde vorbește despre această idee să abundăm în dragostea lui. he's telling you, I love you regardless. Spune, vă iubesc, nu contează. But if you don't want us to drift apart, Dar dacă tu nu vrei ca noi să ne separăm, if you don't want to wake up one day să nu te trezești, dacă tu nu vrei ca să te trezești într-o zi, and realize that, God's over here doing this and you're over there doing that, și să realizezi că Dumnezeu face aceasta și tu faci cealaltă, faci that cealaltă. you just grown in two different directions, Că ați crescut în două direcții diferite. then you're going to have to learn to abide in his love. Atunci trebuie să înveți să abunzi în dragostea lui. Well, how do you do that? Cum faci acest lucru? He says, keep my commandments. Spune, țineți poruncile mele. He said, the way that you can be sure you're going the way that I'm interested in Spune felul în care tu poți fi sigur că mergi în acea direcție în care și eu sunt interesat. well, as your father, Ca tatăl tău, as your king, ca împăratul tău, as your God. ca Dumnezeul tău. He's given you a list of what he expects from you. El îți dă o listă despre lucrurile care se așteaptă din partea ta. I mean, I'll give this example Ca exemplu, îți voi da. because now we're talking about a little bit of a different level of friendship. Vorbim acum un pic despre un nivel diferit de prietenie. We're not just talking about me and you learning to get along and accept each other for who we are. Nu este despre eu și tu încercăm să ne acceptăm pentru ceea ce suntem. Learning to appreciate the good and the bad. Să învățăm să apreciem bunul și răul. And by good and bad, I don't mean good and wicked. Prin bun și rău nu înseamnă bun și urcios. I mean, that sometimes you're likable, sometimes you're not. Vorbesc despre faptul că uneori ești plăcut și alteori nu. I'm talking about a different level of friendship. Vorbesc despre un nivel diferit de prietenie. That how can a son continue to be friends with his father? Cum un fiu poate să continue să fie prieten cu tatălui? How can a servant continue to be friends with his master? Cum un servitor poate să continue să fie prieten cu stăpânul său? How can you continue to be friends with your God? Cum tu poți să continui să fii prieten cu Dumnezeul tău? Keep his commandments. Ține poruncile. There are things he expects from you. Lucruri care se așteaptă de la tine. And if you're not doing those, Dacă tu nu le faci, well, he'll still love you. el încă te va iubi. But he cannot have a comfortable friendship with you. Dar el nu poate să aibă o prietenie confortabilă cu tine. If anyone with a child, this should automatically click and make sense. Oricine care aveți copii ar trebui acesta să automatic să fie un click și să facă sens. That with your child, Cu copilul tău, you want to be their friend. tu vrei să fii prietenul lor. And regardless, you're going to love them. Și îi vei iubi, nu contează. If they're bad enough that they're trying to eat pages from people's Bibles, you're still going to love them. Dacă e suficient de ajuns de răi că încearcă să mănânce paginile din If you were here before church, you know who I'm talking about and what he did. Dacă ați fost aici înainte de biserică, vă știți ce s-a întâmplat. But I can't accept that. Ei nu pot să accept acest lucru. I can't just say, it's okay, he's just a child. Nu pot să spun că este un copil și e ok. I can't just walk around and accept everything he does Nu doar pot să plec și să accept tot ceea ce face. so that I can hopefully still be his friend. Și sper că încă pot să fiu prietenul lui. You want to see where so many parents fail? Vrei să vezi unde mulți părinți eșuează?
It's that they put their friendship with their child este că pun prietenia lor cu copiilor above their parenthood. peste de a fi părinți. You think just because they tell you from secrets from time to time, Doar din cauza că spune secrete din când în când, just because you want to always try to keep that connection, dar doar din cauza că întotdeauna vrei să ții acea conexiune. and of course it makes you feel good. Cu siguranță te face să te simți bine. What could feel better than when that little child comes and hugs you by the neck? Ce poate să simte mai bine când acel copil vine și te îmbrățișează în jurul gâtului? You enjoy that. Te bucuri. But if it is against what you declare to be right, Dar dacă este împotriva ceea ce tu declari că este drept, well, no matter how good those little arms may feel, nu contează cât de bine aceste mâini micuțe se simte. you cannot go against what is right. Tu nu poți să mergi împotriva ceea ce este drept. So as a parent, Ca un părinte, that means many times acesta înseamnă că de multe ori you have to take a stand. trebuie să iei un stand. You have to put being a friend to the side. Trebuie să pui prietenia deoparte. You have to be their parent instead of their friend. Trebuie să fii părintele lor în loc de prietenul lor. You have to correct them, you have to spank them, you have to do all of that stuff. Trebuie să-i corectezi, să-i bați și toate aceste lucruri. And for a moment, that friendship's not failed. Pentru un moment, această prietenie nu a eșuat. Your love has not wavered at all. Dragostea ta nu s-a dus deloc. But in that moment where you have to pull them aside and correct them for doing something Dar în wrong, acel moment când trebuie să-i pui deoparte și să-i corectezi, there's no friendship there. nu mai este prietenie. Again, love's not changed, but there's no friendship. Dragostea nu s-a schimbat, dar nu mai este prietenie. But what you have to understand is De this. ce trebuie să înțelegi este, If they would listen, dacă ei vor asculta, if they would continue to obey and do what they're supposed dacă to, vor continua să asculte și să facă ceea ce trebuia, well, the friendship never had to go. prietenia nu ar trebui să plece niciodată. The only reason why you had to stop being friends for a little while Singurul motiv de ce trebuie să te oprești să fii prietenilor pentru ceva timp because you had to take a stand for what was right. este că tu trebuie să iei un stand pentru ceea ce este drept. If children don't explain it to you, Dacă copiii acesta nu ți explică ție, then let's say it this way. hai să spunem în așa fel atunci. Your boss may get along with you. Poate șeful tău te înțelegi cu șeful tău. Not every boss is a bad guy. Nu toți șefii sunt tipi răi. My last boss is one of the nicest, friendliest people I've ever met. Ultimul meu șef a fost unul dintre cel mai drăguț om care l-am întâlnit. To the point that I called him a few times just to see how he's doing since I've been here. Până la momentul că l-am sunat de câteva ori să întreb cum face, ce face. He's just a good guy. Din cauza că este un tip bun. But, if I'm not doing my job, Dar dacă nu fac treaba mea, if he's got work that needs to be done, he left me to do it, dacă avea muncă de terminat și mi-o lasă ca eu să o fac, well, then now I'm getting in the way of his business. acum eu sunt în afacerea lui. His business that is his livelihood. Afacerea lui care este viața lui. And our friendship can't take priority over Și that. prietenia noastră nu poate să ia prioritate pe aceasta. So, for a moment, he has to step away from being my friend Pentru un moment el trebuie să nu mai fie prietenul meu, for the sake of the greater good. pentru un bine mai bun. Bosses have to do that. Șefii trebuie să facă aceasta, Parents have to do that. părinții trebuie să facă aceasta, As a pastor, I have to do that ca un păstor sometimes. uneori trebuie să facă aceste lucruri de asemenea. I like to try to get along with most of you. Îmi place să încerc să mă înțeleg cu mulți dintre voi, All right, I'll say all, just for the sake of being nice. cu toți dintre voi. No, I like to try to get along with you. Îmi place să încerc să mă înțeleg cu tine. But when there is a moral issue that I have to take a stand on, Dacă nu este o problemă morală care trebuie să iau un stand împotriva, then friendship has to be pushed to the side. atunci prietenia trebuie să fie pusă deoparte. I've lost friends for that. Am pierdut prieteni pentru aceasta. I mean, I think of the first person I had to get mad and walk away from the church. Prima persoană care a trebuit să se supere și să plece din biserică, Now, he was crazy, era nebun and I don't mind saying that on the internet. și nu mă supăr să spun acesta pe internet. And I don't know if you'll ever find out, but I still don't mind saying it. But at the end of the day, Dar la sfârșitul zilei, I got to where I was used to that. am fost obișnuit pe acest lucru. I could accept the flaws and all. Am putut să accept greșelile și toate. And I could just be his friend and appreciating him for who he was. Și doar puteam să fii prietenul lui și să apreciez așa cum era el. But when he came to me Dacă n-a venit and said the only way we can continue friendship, și mi-a spus singurul fel în care noi putem să continuăm the only way he's going to keep coming to the church singurul fel care ar continua să vin la biserică is if I quit preaching the Bible so literally. este dacă mai termin să predic Biblia în mod literal. All right, well then, it was nice knowing you.
Era drăguț. You know, I hope you enjoy the rest of your life, but our friendship can't go in the same direction. Sper că te vei bucura de viața ta, dar prietenia noastră nu poate să meargă în aceeași direcție. So, I mean, I can give you just an example in that. Pot să vă dau un exemplu în aceasta. That there's people that I care about them. Sunt oameni care îmi pasă de ei. I would love to be their friend. Mi-ar place să fie prietenul lor. But as a pastor, Dar ca un păstor, I just can't do it. eu nu pot să fac acest lucru. Because morally, they're walking in a completely different direction. De cauza că în mod moral ei merg într-o direcție complet diferită. If you ever want to know why I don't hang out with every other pastor in the city, Dacă vrei să știi de ce eu nu mă duc afară cu orice alt păstor din oraș, well, for some it's because they're walking in the opposite direction. pentru un motiv din cauza că merg în direcția opusă. For others, Pentru alții, it's because we may be walking close to the same direction, este că poate noi mergem aproape de aceeași direcție, but it's usually not close enough to hold hands. dar nu este de ajuns de aproape ca să ținem mâna. You know, there's enough difference there. Este diferență destul de You know, mare. there's some things that they're teaching that I just don't stand for. Sunt câteva lucruri care le învață și eu nu stau pentru ele. Things that I just don't promote. Lucruri care nu le promovez. And so at some point I have to cut off the possibility of friendship. La un moment dat trebuie să tai posibilitatea de prietenie. It doesn't mean I'm against them. Nu înseamnă că sunt împotriva It doesn't lor. mean that I hate them. Nu înseamnă că îi urăsc. You know, it doesn't mean that my care of them has changed at all. Nu înseamnă că grija pentru ei mi s-a schimbat. But it means that because what is right is more important, Dar înseamnă din cauza că ceea ce este drept este mai important. that two cannot walk together unless they agree. Că doi nu poate să meargă împreună numai dacă nu se înțeleg. So what you have to take away from this Ce passage trebuie să iei din acest pasaj? is that, yes, without question, God's love for you is unconditional. Da, fără întrebare, dragostea lui Dumnezeu este pentru tine You didn't necondiționată. earn it, Tu n-ai câștigat-o and there's nothing you're going to do to change și it. nu este nimic care trebuie să faci să o schimbi. The same way that your love for your child is inherent, Același fel care dragostea ta pentru copilul It tău comes este naturally. moștenit, vine în mod natural. God's love for you is inherent, it's natural. Dragostea pentru lui Dumnezeu pentru tine este naturală. Friendship is not. Prietenia nu. Being able to enjoy that love is not. Să poți să te bucuri de acea dragoste nu este. I mean, can your child always feel like that you love them, Copiii tăi poate întotdeauna să simte că îi iubești, even when you're having to spank them? chiar atunci când trebuie să-i bați, You know, when you're having to not give them what they want and have to punish them? trebuie să nu le dai ceea ce dorești și trebuie să pedepsești. You still love them, that's why you're doing it. Tu că iubești, de ce faci acest lucru? But they don't feel like it in that Dar moment. ei în acel moment nu se simt că iubești. They're not getting to really feel the joy of that. Ei nu se vor bucura de bucuria aceea. So God loves you. Nu vor simți acea bucurie. He Dumnezeu te wants for iubește. you to be His El vrea friend. ca tu să fii prietenul lui. I mean, that is what He made you for. Pentru aceasta te-a făcut. I mean, in fact, that's illustrated in this De passage fapt, este ilustrat în acest when He pasaj. talks about the difference between servants and friends. Când vorbește despre diferența între slujitori și prieteni. You know, servants are people who keep your commandments regardless of feelings. Servitorii sunt acei oameni care vor ține poruncile, nu contează cum se simt. They may keep it out of fear, Ei vor ține aceasta din frică, but it's not about love. dar nu este despre You dragoste. know, it's not about friendship. Nu este despre prietenie. It's their job, and that's why they do it. Este treaba lor și de aceea o țin. But He says, I want you to be something more than just servants to me. I want you to be my Dar friends. spune că eu vreau ca voi să-mi fiți mai mult decât prieteni, vreau să-mi fiți prietenii mei. And He said, you can see the difference. Și voi puteți să vedeți diferența. Because I don't just tell you to serve me or else. Că nu doar vă spun să mă slujiți pe mine sau pe alții. He said, you can see the difference because I talk to you like you're my friend. Eu sper că puteți să vedeți diferența din caz că v-am învățat ca prietenii mei. You know, I explain things to you. V-am explicat lucruri. I include you in what's going on. V-am inclus în ceea ce se petrece. You know, I don't just treat you like you're a lesser person. Nu vă tratez ca și cum ești o persoană mai puțin. Let me read it the way He says it so you understand what I'm referring to. Să citesc ceea ce spune ca să înțelegi la ce mă refer. I believe it's around verse number 16, În jurul versetului 16, or verse 15. 15. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. De acum înainte nu vă mai numesc rob, pentru că robul nu știe ce face Domnul său, ci v-am numit prieten, pentru că toate câte am auzit de la Tatăl meu vi le-am făcut cunoscute. He's saying you're not just a servant. Spune că voi nu sunteți doar un servitor. You know, a servant he doesn't get explanations. Un servitor nu primește explicații. He doesn't get fellowship. Nu primește prietenie. He doesn't get extra communication. Nu primește
primește comunicație extra. A servant gets orders. Un servitor primește ordine. So yes, God gives you commandments. Da, Dumnezeu îți dă porunci. But God also writes with all of those commandments Dar Dumnezeu de asemenea cu toate aceste porunci scrie explanations. explicații. Let me illustrate a difference like this. Să ilustrez în așa fel. When men had slaves, Când oamenii aveau sclavi, where it was more common, când era mai obișnuit să aibă sclavi, if a slave didn't obey an order, dacă un sclav nu ar fi ascultat, the master didn't sit them down and explain, this is why I wanted you to do it this way. stăpânul nu ar fi stat și le-ar fi explicat de acesta este motivul de ce. They didn't discuss, plans for the future. Nu ar fi discutat planul pentru viitor. He didn't try to instill any confidence in them. Nu ar fi încercat să pună vreo confidență în It ei. was listen or you're punished. Era ori ascultă, ori ești pedepsit. Is that what you do to your children? Este aceasta ce faci tu I mean, if so, then that's why you may have problems. cu copiii tăi? Dacă da, atunci de aceea ai probleme. Because I'm not just his servant, I'm his son. Din cauza că eu nu sunt doar servitorul lui, sunt și fiul lui. I'm not just his servant, I'm his friend. Dacă eu nu sunt doar servitorul lui, sunt și prietenul lui. And so, because of that, Din cauza aceasta, he doesn't just give me orders that you follow them or you're punished. nu doar îmi dă ordine și spune dacă mă urmezi sau dacă nu ești pedepsit. When I open that Bible, Dacă când citesc deschid acea Biblie, for sure there's hundreds of commandments. cu siguranță sunt sute de porunci. There's thousands of verses telling me how to live my life. Sunt mii de versete care îmi spune cum să-mi trăiesc viața. But you understand that more than that, Înțeleg mai mult decât atât. there is conversations where he's telling me about me being his friend. Este o conversație unde el îmi spune cum să fiu prietenul lui. He's telling me how that he loves me. Cum mă iubește. He's explaining to me why he gave Îmi commandments. explică de ce ne da porunci. If I was just a servant, he doesn't owe me any explanation. Dacă eram doar un servitor, nu îmi datora o explicație. He doesn't have to proceed to have conversation with me. El nu trebuia ca să dorească să aibă conversații cu He mine. definitely doesn't have to listen to my prayers. Cu siguranță el nu trebuie să asculte la rugăciunile mele. He chooses to do those things El a ales să facă aceste lucruri because you're not just a servant. din cauza că nu ești doar un servitor. Yes, friendship does require obedience, Da, prietenia cere obediență. the same way as it would with any father to son, În așa fel ca și cum ar fi prietenia între un fiu și tată. or servant to master. Sau un servitor cu un stăpân. But it's not limited to just serving him or else. Dar nu este limitat doar să slujești pe el și sau pe alții. He does talk to you as a friend. El a vorbit cu noi ca un prieten. He treats you as a friend. He sees you as a Te-a friend. tratat ca un prieten și te vede ca un I prieten. mean, he said, I go to prepare a place for you. El spune, mă duc să vă pregătesc un loc. When you have a boss, so to speak, Când ai un șef, să spun, who doesn't just give you a job to do and say if you don't do it, you're punished, care nu doar îți dă o slujbă și spune dacă nu o faci ești pedepsit, but rewards you, dar te răsplătește, comforts you, te mântuie, prepares a place for you, pregătește un loc pentru tine, takes care of your future, ai grijă de viitorul tău, is there for you in everything you could ever imagine. este acolo pentru tine și în toate care poți să-ți imaginezi. Well, at some point they're not your boss, Care you're nu a poți să-ți friend. imaginezi, la un moment dat nu mai este șeful tău, este prietenul tău. It's not just an employer who happens to be friendly. Nu mai este doar un angajat care se întâmplă să fie prietenos. They're your friend, Ei sunt prietenii tăi, and they happen to have you involved in their business. un angajator și te are pe tine implicat în afacerea lor. Because you'll notice that's part of his explanation. Vei observa că aceasta este parte din explicația In lor. verse number 16, Versetul 16, he says, Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go forth and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it you. nu voi m-ați ales, ci eu v-am ales și v-am rânduit ca voi să mergeți să aduceți rod. Și rodul vostru să rămână pentru că orice veți cere de la Tatăl în numele meu să vă dea. See, what he's showing them Ce le arată is that God's work has always been about souls. este că lucrarea lui Dumnezeu întotdeauna era despre suflete. He has always been about reaching people with the gospel. Întotdeauna a fost despre a atinge oameni cu Evanghelia. That's where his focus is. Acolo este unde este accentuarea lui. That's his concern. Aceasta este grija lui. That's his business. Aceasta este treaba lui.
And he's trying to illustrate this, Și el încearcă să ilustreze aceasta, that he wants to include you in that. că el vrea ca să te includă. Now, yes, it requires that you listen, Da, îți cere ca să asculți. because there's a work to be done. Din cauza că este o lucrare de făcut. But he's not just someone who says, you do this or you're punished. Dar el nu este doar cineva care spune face ce să ești pedepsit. He's someone who truly cares about you, Cineva care într-adevăr îi pasă de tine, who has truly done everything necessary or possible to be a friend to you. care într-adevăr a făcut tot ceea ce este necesar sau posibil pentru tine. What do you think it means when he says, greater love hath no friend than this, greater love hath no man than this, than a man will lay down his life for his friends? Ce crezi că spune când spune că o dragoste mai mare nu are niciun om decât aceasta atunci când își pune dragoste pentru viața pentru prietenul lui? You want to see the proof he's trying to be your friend. Vrei dovadă că el încearcă să fie prietenul tău? Well, he died on the cross to make peace so that you could be. A murit pe cruce să facă pace ca să poți să fii prietenul lui. He's done everything he could ever do from his side. A făcut tot ceea ce a putut să facă din partea lui. You know, he has endured all the hardship to reach out to you as a friend. A îndurat toată greutatea ca să atingă să fii prietenul lui. And even though he is far superior to you, Și chiar dacă este mult mai mult superior asupra ta, he says, you can see that I want you to be my friend. spune că tu poți să vezi că eu vreau ca tu voi să fii prietenul meu, tu să fii prietenul meu. Because I talk to you like you're my friend. Din caz vorbesc ca și cum voi sunteți prietenii mei. I don't just give you commandments, I talk to you like you're my friend. Nu vă dau doar porunci, v-am învățat ca și cum voi sunteți prietenii mei. He said, you can see that you're my friend Spune, voi puteți să vedeți că sunteți prietenii mei, because I'm trying to include you in the direction I'm going. din cauza că încerc să vă includ în direcția care merg. You know, I'm going this way, Eu merg în pe această and I'm cale trying to bring you with me. și încerc să te aduc cu mine. You want to see if somebody's your friend? Vrei să vezi dacă cineva este prietenul tău? Next time when they go on vacation, see if they invite you to come with them. Data viitoare, când mergi în vacanță, vezi dacă te va If lua. somebody is willing to put up with you for an extended period of Dacă time, cineva este voios să fie cu tine pentru o perioadă extendă, while they're trying to go and rest, în timp ce ei încearcă să se odihnească, then either they have a lot of mercy for you or they really like you. ori ei te place atât de mult sau are milă de tine. You know, there's a lot of friendship there. Este o grămadă de prietenie. You know, let me just give a more personal example. When you see, Să dau un exemplu mai personal. when you see me trying to include you in what's going on here in the church, Când încerc să te includ în ceea ce se petrece în biserică, you know, I try to get you to sing. încerc să te fac ca să cânti, I try to take you with me when I go to give the gospel. să te iau cu mine când dau Evanghelia. You know, I try to include you in decisions and so forth. Încerc să te includ în decizii și așa mai departe. You know, the fact that I talk to you and answer your questions, Faptul că vorbesc cu tine și îți răspund întrebările, instead of just fussing that this is the way it is and you have to follow me. în loc să spun că așa este cum trebuie și trebuie să mă urmezi, Well, it's because I'm not a priest. I'm not trying to be Lord over you. este că nu sunt un preot și nu încerc să fiu domn peste tine. I'm a pastor. Sunt un păstor. You know, I'm someone who's here to care for you the same way that a pastor would care for the sheep. Sunt unul care încerc să am grijă de tine în așa fel cum un păstor încearcă să aibă grijă de And in tine. this case, Și în cazul acesta, that means that I'm also here trying to be your friend. aceasta înseamnă că sunt de asemenea și să încerc să fiu prietenul tău. But like I began with, Așa cum am început, dar if you're going this way, dacă tu mergi în aceealaltă direcție, you know, if what interests you dacă ceea ce te interesează is to run after the movies, the music, and the fun and games of this world, este să mergi după filme, muzica și distracția lumii, well, I'm not going that way. nu mă duc în direcția aia. I'm not running after the pleasures of this world. Nu fug după plăcerile acestei lumi. If we have to go get drunk to walk in the same direction, I'm not doing Dacă that. trebuie să ne îmbătăm să mergem în aceeași direcție, nu voi merge în partea aia. But Dar I am asking you, come with me. te voi întreba, vină cu mine. You may want to go that way, but I for sure am going this way. Tu vrei să mergi în acea direcție, dar tu poate vrei să mergi în acea direcție, dar eu cu siguranță merg în această direcție. So the reason why I ask you to come with me Motivul de ce îți cer să vii cu mine is not just something of mercy. nu este de milă, It's because I count you as a friend. din cauza că ți se vorbesc ca prieten. And I'm trying to get you to go with me the way I'm going. Și încerc să mergi cu mine în calea care merg și eu, So that we can keep the friendship ca going. să ținem prietenia. Now again, it doesn't mean that we're always going to get along. Acesta nu înseamnă că întotdeauna ne vom înțelege. Now, it doesn't mean that every time you come to visit me, I'm going to be the nicest guy in the whole world. Nu înseamnă că fiecare dată când vei veni și o să mă vizitezi, voi fi cel mai drăguț. It doesn't mean that none of my jokes will ever hurt your Nu feelings. înseamnă că
niciuna din glumele mele nu te va răni. It doesn't mean that every joke you make is going to go right with me. Nu înseamnă că fiecare glumă care le faci tu va merge bine cu mine. But it does mean Dar înseamnă that if we're going to go this way, dacă vom merge în această cale, well, we can walk together. putem să mergem împreună. We can be friends. Putem să fim prieteni. You see, you look at your own life. Uite la viața ta proprie. When does someone usually stop being your friend? Când cineva de obicei se oprește să fie prietenul tău. When you drift apart. Când vă despărțiți. When you find that, you know, you're growing up and you're getting a family. Când în fine crești și vei avea familia ta. And they still want to go out to the club and party. Și ei încă vor să meargă la club și să aibă petrecere. When you know, I'm going to go to school and I'm going to go study. Eu voi merge la școală și voi studia. And I'm going to try to do something with my Voi life. încerca să fac ceva cu viața mea. And they still want to stay in their parents' basement and play video games. Și încă vor să stea în subsolul părinților și să joace jocuri. You know, when you want to make a difference in the world, Când tu vrei să faci o diferență în viață, and they just don't care about that în lume stuff. și lor nu le pasă. That's when you start to grow apart from Atunci este someone. când începi să te desparți. That's why you're not friends with the people you went to school with De usually. aceea nu mai ești prieten cu cei care merg la școală de obicei. Some of it's that you literally grew apart in distance. Unii este din caz că mult literal ai crescut în distanță. Some of it is that your views of what was important grew in different directions. Alte motive este din caz că vederea care era importantă a crescut în diferite locuri. But a lot of it's just that you're not walking in the same direction at all. Da, multe din acestea este că nu mergeți în aceeași direcție. Especially as a Christian. În special ca un creștin. The reason why you've probably lost friends, Motivul de ce probabil ați pierdut prieteni. you know, people that you used to think were always going to be there for you or not. Cei care obișnuiați să credeți că întotdeauna va fi cu voi sau, și nu mai sunt. And sometimes that includes family, Și uneori include familia. is because you're going this way Este că tu mergi în acea direcție and they're going that way. și ei merg în cealaltă direcție. I mean, some of the people I grew up with, Unii oameni care am crescut eu, let me just be honest, cu ei să vă fiu onest, nobody that I grew up with de fapt să fiu onest, niciunul care am crescut eu, do I really still call my friend. nu îi mai chem prietenii I mei. mean, they may be a Facebook friend, Poate ei sunt prieteni pe Facebook, but that means nothing. dar aceasta nu înseamnă A nimic. lot of times that's less than a friend, that's almost like would be an enemy. De multe ori aceasta este până la momentul să fie dușman. You know, half the people you're friends with on Facebook are probably just there out of spite. Jumătate din prietenii voștri care sunt pe Facebook probabil sunt acolo din dispreț. You know, they're trying to see what bad they can find about you. Încearcă să găsească ceva rău despre voi. But what I can say is Dar ce this: pot să spun? the people who have stuck around in my life Cei care au rămas în viața mea are people that we're both trying to go the same direction. sunt cei care încercăm să mergem în aceeași direcție. You know, sometimes you call it outgrowing friends. Uneori îi chemi aceasta prieteni cu care ai crescut. Because I'll say this: Voi spune aceasta, I have preacher friends am prieteni predicatori. that I feel like I outgrew. Mă simt că am crescut peste. Not in the sense that I'm better than them, Nu în sensul că sunt mai buni decât ei, but in the sense that we used to, be going somewhere in this dar în direction. sensul că obișnuiam să mergem în această direcție. I won't say we're going in opposite directions now, Și acum alții merg în altă direcție. but somewhere along the lines, they just said, okay, this is as far as I'm willing to turn, and I'll keep going this way. Dar undeva pe linie cineva a decis că de aici acesta este linia și voi merge în această direcție. And as I continue to read my Bible and let God teach me standards and doctrine, Și în timp ce continui să citesc Biblia mea și am înțeles că Dumnezeu să mă învețe doctrine I kept turning until I got this direction. doctrină și m-am întors în această direcție. And so we're just not walking in the same direction anymore. Și nu mai mergem în aceeași direcție. I'm not going to say it's opposite like when you're going against the world. Nu voi spune că este opus ca și cum mergem împotriva lumii. We're just not walking close enough to really have friendship. Nu mai mergem unde ajung de aproape ca să mai avem prietenie. Now, some of that may be that, yeah, they're halfway across the world. Da, unii sunt departe. But, in truth, Într-adevăr, some of it's just that we don't stand for a lot of the same things. unii este din cauza că nu stăm pentru aceleași lucruri. And that is really the foundation in friendship. Și aceasta este, într-adevăr, fundația prieteniei. It's the foundation in unity, Este fundația unității and it is the foundation in friendship. și fundația prieteniei. That you and I can be friends. Că noi putem să fim prieteni, We can appreciate the differences. putem să apreciem diferențele, You know, that
You may not get sarcasm. Poate tu nu vei primi sarcasm. If you're from Romania, that's not part of your language. Dacă ești în România, aceasta nu este parte din limba ta. You may not enjoy my sense of humor. Poate nu te vei bucura de sensul meu. Maybe Rose thinks I'm a mean person. Rose crede că sunt o persoană rea. And to some of you, I am a mean person. Și spre unii sunt o persoană rea. But at the end of the day, Dar la sfârșitul zilei, you still call me your friend. încă mă chemați prietenii voștri. So that's not the foundation of our friendship. Prietenul vostru și aceasta nu este cum fundați temelie noastre. Our foundation is Christ. Fundația noastră este Hristos. It's that you and I, as Christians, Este că noi ca creștini are trying to go after Christ. încercăm să mergem după Hristos. We said He's walking that way, so I'll walk that way. El merge în acea direcție și eu merg în acea direcție. And if we're going to both walk in the same direction, might as well walk together. Și dacă amândoi mergem în aceeași direcție, să mergem împreună. You know, we may have times where we just don't want to talk to each other. Poate vom avea timp când nu vrem să vorbim unul cu altul. But we can still walk together Dar while we încă do it. putem să mergem împreună în timp ce nu vorbim. So, yes, being friendly makes it better, Da, fiind prietenos face mai bine. but the foundation of friendship Dar temelia prieteniei is agreement. este înțelegerea. So if you want to be able to call Christ your friend, Dacă vrei ca să-L chemi pe Hristos să fie prietenul tău, well, He is unwavering in the fact He's going this way. El este de nemișcat faptul că El merge în această direcție. He has a work that must be done, El are o lucrare care trebuie făcută and He has set His face, as the Bible says, like a stone in that și direction. și-a direcționat fața, ca, așa cum spune Biblia, ca o piatră în acea direcție. And He will not be turned. Și nu se va întoarce. So if you want to be His friend, Dacă vrei să fii prietenul Lui, you need to follow Him. tu trebuie să-L urmezi. You need to go the way that He's going. Trebuie să mergi pe calea care El merge. It will not change His love for you, Nu va schimba dragostea Lui pentru tine, but it will change how capable you are dar va schimba cât de capabil tu ești of being able to live comfortably in that love să poți să trăiești confortabil în dragostea Lui and to truly enjoy that și love. într-adevăr să te bucuri de acea dragoste. You know, again, He talks about that your joy might be full. Vorbește despre faptul că dragostea să fie îndeplină. You find that phrase several times in the Găsești Bible. această frază de câteva ori în Biblie. And you know what it seems to be linked Și to? cu ce se pare că este asociată? Fellowship with Him. Prietenia cu El. You're not going to be able to truly experience all the joy that's in store. Tu nu vei putea, într-adevăr, să te bucuri de toată bucuria care este acolo. You may have some happiness, Poate vei avea ceva bucurie. but you're not going to be able to be full with joy Dar nu vei putea să fii plin de bucurie if He's not a part of your life. dacă El nu este parte din viața ta. If He's going His way and you're going your way. Dacă El merge în calea Lui și tu mergi pe calea ta. So you wonder why you don't experience the joy of your Vrei salvation? să înțelegi de ce nu te bucuri de bucurie, nu experimentezi bucuria salvării tale? You wonder why there's times where your joy, you seem like you just have more joy than others. Vrei să știi de ce uneori se pare că ai mai multă bucurie decât alții? Well, look carefully. Uită-te mai bine. And I can almost guarantee you Și pot să-ți garantez that the times where your life has more joy, dățile în care viața ta are mai multă bucurie, not just fleeting happiness, nu doar bucurie care pleacă repede, but joy that is deep down inside. dar bucurie care este înăuntru tău acolo. Those are the times when you're going the way He's going. Acestea sunt dățile în care mergi în calea Lui. It's when you're walking with Him. Când mergi cu El. Because in general, În general, life's a little bit better when you have someone to walk with. viața este mult mai bună când ai pe cineva să mergi. And He wants to be a friend that sticketh closer Și than a vrea brother. să fie prietenul care se apropie mai bine ca un frate. But to enjoy that friendship, Dar să te bucuri de această prietenie, He's not going to follow you, you have to follow Him. El nu te va urma, tu trebuie să-L urmezi. You know, He's the Father. El este Tatăl. He's the Master. El este stăpânul. You know, I love to take my son with me, Îmi place să-l ia pe fiul meu cu mine. but he has to remember that I'm the one picking the direction, not Dar him. el trebuie să își aducă aminte că eu sunt cel care aleg direcția, nu el. And some of you who've went places with me, Și unii dintre voi care ați fost în locul cu mine, you know what that looks like. știți cum arată. If he walks with me, Dacă el merge cu mine, we can hold hands, we can sing, putem să ținem mâinile, We can talk. putem să cântăm, să vorbim, we're friends. suntem prieteni. But when he decides he wants to go another direction, Dacă când decide să meargă în altă direcție, I tell him bye. îi spun pa. And I walk the direction I'm going. Și plec în direcția care vreau să And merg. as long as there's no imminent danger, Și atât de mult cât nu este pericol, I let him do what he wants îl to las for să a moment. facă ceea ce vrea pentru moment. Now, I don't let him get out of my sight, Nu îl las să plece din ochii mei, but I let him get far enough away that he knows what it feels like to not be close to his father. dar îl las să plece, să știe de cum este să fie aproape de tatălui. And then he has to decide, is it worth it
Și apoi el trebuie să decide dacă se merge. to go his way if Să he's going to meargă go without me. spre calea lui dacă merge fără mine. Same thing God does to you. Același lucru care Dumnezeu face cu tine. He's not going to change directions for you, Nu va face schimba direcții pentru tine. but he would greatly love for you to go with him. Dar el cu siguranță îi va place ca să mergi cu el. And so you have to decide. Și tu trebuie să decizi. Is going your way worth going alone? Este să mergi spre calea ta vrednic de a merge singur? Is it worth having to walk and not be able to experience the joy and the fellowship that would be there? Este vrednic de a merge și să nu poți să te bucuri de prietenia lui și de să ai această You know, is experiență? sin worth being separated from your God, as Isaiah said? Este păcatul vrednic de a fi separat de Dumnezeu, așa cum spune în Isaia? That's what you have to ask. Aceasta este ce trebuie să te întrebi. Because he said you're his friend when you keep his commandments. Din caz că spune că tu ești prietenul lui dacă ții poruncile lui. Now, we could have looked deeper into that, Puteam să ne uităm mai mult în aceasta, but I put the notes away. dar am pus notițele deoparte. So we didn't talk about each individual verse. Și nu am vorbit despre verset individual. Because he explains that part of that includes that you love the people he loves. Din caz că ne explică că parte de aceasta include că el iubește ceea ce oamenii care și tu iubești. You know, part of that includes that you learn to hate the things he hates. Parte din aceasta include să urăști lucrurile care și el le urăște. But if you fix the first problem, Dacă ai rezolva prima problemă, you know, if you start walking his direction, dacă începi să mergi în direcția lui, well, then the other people who walk in his direction, you'll have fellowship there too. ceilalți care merg în direcția lui, When you start going his way to see it his way, când începi să mergi spre calea lui să vezi you know, to get his point of view, ceea ce vede el, then you'll start to hate those things te vei opri să urăști celelalte lucruri that are against him. care sunt împotriva lui. Let me say that, and I'll close with that. Să închidem așa fel. If I'm your friend, Dacă sunt prietenul tău, I'm not going to love the things that are absolutely against you. nu voi iubi lucrurile care sunt împotriva ta. I'm not going to love things that are destructive to you. Nu voi iubi lucrurile care sunt destructive pentru tine. That's why God can't just happily let you run in whatever direction you want. De aceea Dumnezeu nu poate să te lase să mergi în mod voios, fericit în There's a reason you don't let children play in the street. Este un motiv de ce nu lași copiii să se joace în stradă. Because you love them Din cazul că iubești and you don't want their și destruction. nu vrei ca pentru distrugerea lor. A true friend cares about the well-being of those they call their friend. Un prieten bun îi pasă de sănătatea celor care îi cheamă prietenul lor. And we care about what those people care about, Și ne pasă despre ce le pasă acestor oameni. that we call our friend. Că îi chemăm prietenul lor. And so when we get the first problem fixed, Când avem prima problemă rezolvată, that we start to walk in his direction, că începem să mergem în direcția lui, so much of the other will take care of itself. celelalte vor avea grijă de